project Brain Map is a project that was initiated by Goethe Institute in Tbilisi in Georgia and then spread to other Goethe Institutes in the post-Soviet realm. The masterclass is about to sort of create a network between artists who were born in a certain country but then migrated, in this case to Germany, and to foster the exchange between Germany and Moldova. Și ești în loc celor unde ai debutat. Și nu ai nici aici asemănător. Dacă dai aici mult, dai puțin și între ce nu știi ce să faci. Înțelegi? Eu consider că acest proiect este unul foarte binevenit și foarte important atât pentru studenți cât și pentru profesori, fiindcă permite să fim în contact cu o personalitate care cunoaște la fel de bine atât realitatea noastră, cât și vine dintr-o altă realitate spre care noi, zicem așa, tindem. Marin Smișnoi este absolventul Academiei noastre de mai de mult, după care și-a făcut studiile la Conservatorul Tchaikovsky. Astfel putem spune că a pornit cu o școală foarte, foarte bună, dar și-a continuat studiile mai departe în Occident și acum este așa un fel de punte între aceste două școli, două tradiții culturale mari, tradiția rusă și tradiția occidentală. Și acum, activând la Stuttgart în calitate de prim violoncelist a acestei faimoase orchestre Radio Stuttgart, dânsul are posibilitatea permanent de a fi în contact cu niște muzicieni de incontestabilă valoare la ziua de astăzi, atât dirijori cât și interpreți. Și având această experiență și proprie și având posibilitatea de a contacta cu acești muzicieni faimoși de astăzi, el aduce această experiență proprie aici la Chișinău și o împărtășește cu mult drag și cu o foarte mare deschidere studenților și profesorilor noștri. Он violoncelist сам, да, но я бы не сказала, что он просто violoncelist. Он в первую очередь музыкант с большой буквы, который действительно может подсказывать что-то не только струнникам, да, violoncelistам, скрипачам, альтистам, но и пианистам, и духовикам. Prima lecție care am învățat de la domnul Marin Smișnoi a fost de a gândi altfel, de a gândi mai larg, de a nu a cânta preocupat cum e scris chiar pe note sau ceva de genul ăsta, doar și cântăm o lucrare care necesită diferite caractere între noi. Еще в сентябре, когда нам объявили всем, что приедет Марин Смешной, и что он будет с нами заниматься, и что у нас потом финальный концерт будет, скажу искренне, что все обрадовались, и все сразу кинулись заниматься, репетировать. С ними уроки очень плодотворны, и с ним очень легко, и он не напрягает. И там, где места даже не получается, то как-то он психологически настраивает к тому, что это получится и что не нужно бояться. И это, конечно, подкупает то, что он наш земляк, потому что если бы к нам приехал кто-то из Германии просто работать, то есть мы, конечно, были бы рады, все хорошо, но когда мы еще знаем, что он здесь когда-то жил, родился, нет никакого языкового барьера, очень легко общаться, то есть румынский, русский, любой. Да, на немецком, но мы не понимаем. Мы все получили огромное удовольствие от занятий с Марином, и если была возможность заниматься с ним чаще, то есть мы всегда ею пользовались, но, к сожалению, это бывает только раз в год. С ним раз в год. Да. Вот так.
Anul trecut am participat tot în concert, dar anul trecut am avut ideea de a coopera împreună cu studenții și am participat în ansambluri. Deci am predat și în ansambluri am participat singur. Dar m-au întrebat profesorii, dar de ce să nu comunicăm și noi, între noi? Și m-am gândit, cu studenții lucrez, am plecat tot. Cu profesorii, dacă lucrez, ei impresiile astea și ideile astea le pot transporta în lucrările respective și altor studenți cu care eu n-am lucrat. Ce pot să vă spun despre concert? O plăcere deosebită de a cânta, în primul rând cu Marin, de a colabora cu el, fiindcă de mulți ani de zile n-am cântat cu el împreună, cred că când eram studenți, numai atunci. O comunicare între muzicieni, ca un final, un concert, lucrarea în quintetul de Brahms foarte, foarte complicată. În cele 40 de minute, pentru mine pe scenă erau cam vreo 15. Deci spațiul dimensional de timp s-a restrâns. Trăiește o lume acolo, în momentul acela, unde stai și te prinzi că primești o plăcere deosebită. Nemai vorbind că erau și public și era o oarecare receptivitate în sală, așa, foarte, foarte plăcută. Sper că a ieșit bine. După părerea mea, e un proiect foarte binevenit aici la noi. Este ceva nou, ceva foarte interesant, mai ales cu un asemenea muzician precum este domnul Smișnoi, care este un muzician de talie internațională, și acești elevi, acești studenți, cred că au mult ce să acumuleze de la un asemenea muzician. Хочу поблагодарить всех тех, которые способствовали тому, чтобы Марин Смешной приехал сюда и работал с нами, и чтобы мы имели с ним чудесное мгновение. Îmi pare bine că deja al doilea an acest proiect are loc și faptul că domnul Smișnoi a acceptat și anul acesta să vină, pentru noi este un semn bun. Înseamnă că are cu cine lucra, are pentru cine veni și asta nu poate decât să ne bucure. Ideea mi s-a părut foarte interesantă și anul ăsta am realizat-o, așa după cât îmi pare, cu mare succes, pentru că profesorii sunt foarte deschiși. Am comunicat împreună, toți împărtășim toate ideile, toate impresiile și ajungem la un rezultat comun. Și de aia eu aș zice, e un rezultat foarte bun.